Basilica de acolo. Ia zi. Zi ceva. Basilica mea. Zi, bag o cântare. Sunt tramvaile mele. Vai, bagă. Deci recunosc băieți. Da. Păi da, Păi vedem. Mă băieți, frate, mă poți să dați pe 5.000 de lei. n-avem. Avem, îți dădea dacă aveam. Bag o cântare, ceva. Ne-am uitat acasă. Basilica, basilica, basilica mea. Basilica, basilica, basilica mea. Basilica mea. Basilica, basilica, basilica mea. Basilica, basilica, basilica mea. Basilica mea. Basilica, basilica, basilica mea. Basilica, bunica mea, basilica mea. Basilica mea. Basilica mea. Basilica, basilica, basilica mea. Basilica, basilica, basilica mea. Mai știi și altceva numai basilica atâta? Bagă morena. Morena, sicuța, mai? Morena și cuță ce mai fac? Bine faci. Cu Roxana la nimica? Mere pe pâr. Eu bag ceva cu Roxana. Cu Roxana, nu, nu. Ia bagați mă, mane. Bag. N-avem manele. Nu mai e? Nu mai am.